close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Mă, are Aurica ceva bluză? Ai ceva bluză la tine? Hai, dă aici. Mă... Ce omoară muiele astea, mă? Da, nu trebuie să-i intrați, că eu cu anca repede merg și îi iau o bluză, ceva și gata. Am mâini mai pași de cald. Got you and your vibes in my mind, I can't get them out, no matter how hard I try. I need you and your heart next to mine, yeah, I'm all about keeping it you and I. When you're here, you spark chemical reactions, your aura strikes like lightning. Got no words, I'm just drowning in attraction, only one way to describe it. It's electric, can you feel it? You got the only touch that takes me high. It's electric, I'm up in my feelings. Got double vision 'cause
Ăsta e norocul. După cum ați văzut, am fost la Buzias, Aeroport, parc. O zonă frumoasă acolo, cu muzică, mâncare bună, prețurile sunt, da, ca și la oricare restaurant în ziua de azi, destul de ok. Drumul e bun, de la Arad până la Buzias. Văd că acum mergem către Recaș, tot așa, fără gropi. E o zonă frumoasă, peisaj frumos. I need you and your heart next to mine. Yeah, I'm all about keeping it you and I. When you're here, you spark chemical reactions. Your aura strikes like lightning. Got no words, I'm just drowning in attraction. Only one way to describe it. It's electric. Can you feel it? You got the only touch that takes me high. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați, abonați-vă pentru a fi la curent cu următoarele clipuri, un like și un coment. Unele chestii ce vă interesează, lăsați acolo un coment și o să vă răspund foarte repede. Hai, asfaltul scat tuturor, ceau!